Lăudați-l că e mare Dumnezeu, și-a păzit cu mână tare pe români poporul său. Aliluia! El din veci ne-a fost părinte și stăpân, nici de astăzi înainte n-o să-l uite pe român. Aliluia! Mare e a lui putere și va fi, și de câte ori vom cere să ne ajute va veni. Aliluia! Avem veacuri mărturie cal său scurt, apărându-ne în urgie, printre veacuri ne-a trecut. Aliluia! Când veneau gloate barbare peste noi, Dumnezeul nostru mare ne da brațe de eroi. Aliluia! Când purtam în grea robie lanțul greu, noi credeam în bărbăție și de-al nostru Dumnezeu. Aliluia! El ne-a dus la libertate și la drept, și sub scut îi vom străbate cu credința lui în piept. Aliluia! Și ne-a scris pe Sfânta Cruce: biruiți, și oriunde vă veți duce, laurii să-i dobândiți. Aliluia!